Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Angajarea și frica i-au cuprins pe toată lumea când sănătatea lui Halil Ibrahim a început să se deterioreze în mod neașteptat. Mediul său cel mai apropiat, familia și prietenii, au fost cufundați în incertitudine, în timp ce medicii i-au evaluat starea. Au început să circule zvonuri despre gravitatea situației sale, provocând șoc printre adepții săi. Nimeni nu a vrut să accepte posibilitatea ca inima lor să nu supraviețuiască și că singura lor opțiune ar fi un transplant. Cu toate acestea, știința medicală avea pregătită pentru el o alternativă care avea să-i schimbe complet destinul. După o serie de studii detaliate, specialiștii au ajuns la o concluzie surprinzătoare. În locul unui transplant de inimă, s-a stabilit că actorul ar putea fi tratat cu un stent. Această veste a adus o rază de speranță celor din jur, care se temeau de ce e mai rău. Procedura, deși complexă, a reprezentat o opțiune mai puțin invazivă cu o recuperare mai rapidă. Echipa medicală a asigurat că, cu îngrijirea corespunzătoare, Halil Ibrahim și-ar putea recăpăta viața fără a fi nevoie de o operație de transplant. Vestea a fost primită cu ușurare de familia sa, care petrecuse zile întregi în suspans, așteptând răspunsuri. Mama lui, care nu plecase de lângă el, a izbucnit în plâns știind că fiul ei nu va trebui să facă față unei proceduri atât de riscante. Cei mai apropiați prieteni ai săi au răsuflat ușurați, iar mesajele de sprijin au inundat curând rețelele de socializare. Nimeni nu putea ascunde fericirea de a ști că actorul a avut o a doua șansă fără a fi nevoie de o procedură atât de drastică. Speranța strălucea din nou pe fețele tuturor din jurul lui. Printre cei care au primit vestea cu cea mai mare emoție s-a numărat și Slatir Coglu, care a rămas în contact permanent cu familia lui Halil Ibrahim. Legătura ei specială cu el a făcut ca fiecare moment de incertitudine să fie și mai greu de suportat. Zvonurile despre relația dintre cei doi nu au contat. Adevărul era că preocuparea lui pentru sănătatea lui era reală. La aflarea deciziei medicale, nu s-a putut abține de zâmbetul ușurat care i-a apărut pe față. A ști că era în afara pericolului era singurul lucru care conta. Tratamentul cu stent a devenit un simbol al speranței pentru Halil Ibrahim, care nu a încetat niciodată să lupte. Cu o mentalitate puternică și hotărât să depășească acest obstacol, s-a pregătit pentru procedură cu cea mai bună atitudine posibilă. Știa că recuperarea nu va fi ușoară, dar a avut sprijinul necondiționat al celor care l-au iubit. Fiecare mesaj de încurajare primit de la adepții săi i-a dat mai multă putere să facă față acestui test. Nu a fost singur în această luptă și asta l-a făcut să se simtă mai puternic ca niciodată. În ziua procedurii, tensiunea era palpabilă în spitalul unde a fost internat. Rudele lui au așteptat cu inima în mâini, agățați de credință și speranță. Minutele au părut eterne în timp ce echipa medicală a efectuat intervenția cu precizie și grijă. Afară, sute de fani au continuat să trimită rugăciuni și urări de bine. Toată lumea știa că actorul este un luptător, dar totuși, teama că ceva nu va merge prost era prezentă. În cele din urmă, după câteva ore, doctorul a ieșit cu un zâmbet care a spus totul. Procedura fusese un succes absolut, iar Halil Ibrahim era stabil. Nu au existat complicații și inima lui răspundea pozitiv la tratament. Vestea s-a răspândit rapid, generând un val de fericire în rândul tuturor celor care fuseseră atenți la evoluția ei. În acel moment, familia lui a simțit cum greutatea lumii se ridică de pe umerii lor. Când s-a trezit, Halil Ibrahim a simțit o nouă energie curgându-i prin corp. Deși era încă slab, mintea îi era mai limpede ca niciodată. Știa că trecuse printr-o încercare grea, dar era recunoscător că era în viață.
Primele sale cuvinte au fost recunoștința medicilor care i-au făcut posibilă recuperarea. El și-a exprimat, de asemenea, recunoștința față de toți oamenii care au avut grijă de el în acele zile de incertitudine. Recuperarea nu a fost instantanee, dar fiecare zi a reprezentat un progres spre normalitate. Cu disciplină și determinare, și-a început reabilitarea pentru a-și întări inima și corpul. Anturajul său l-a înconjurat de dragoste, asigurându-se că nu se simte singur în acest proces. Știa că orice mic efort îl aducea mai aproape de viața de care se temea că o va pierde. Nu era pe cale să renunțe după ce a ajuns atât de departe. Rețelele de socializare au fost inundate de mesaje de fericire când Halil Ibrahim a împărtășit primele imagini ale recuperării sale. Zâmbetul lui, deși reflectă încă oboseala bătăliei pe care o dusese, arăta că era mai puternic ca niciodată. Fanii au sărbătorit revenirea cu entuziasm, trimițându-i cuvinte de sprijin și admirație. Povestea lui a devenit un exemplu de depășire, inspirând pe mulți să nu renunțe în fața adversității. Dragostea publicului său a fost una dintre forțele motrice care l-au ajutat să avanseze. În timp ce se pregătea să-și reașeze viața și cariera, Halil Ibrahim s-a simțit mai recunoscător ca niciodată. Știa că această experiență l-a învățat adevărata valoare a vieții și a oamenilor din jurul lui. Cu o inimă reînnoită, atât la propriu, cât și la figurat, era pregătit pentru orice venea. Nu numai că depășisem un obstacol medical, dar găsisem și o nouă perspectivă asupra ceea ce conta cu adevărat. Viața îi dăduse o a doua șansă și era hotărât să profite la maximum de ea. Deși frica și incertitudinea l-au însoțit o vreme, Halil Ibrahim a ieșit din furtună mai puternic ca niciodată. Povestea lui a fost înregistrată ca dovadă că speranța și determinarea pot depăși orice obstacol. Vestea că nu avea nevoie de transplant a fost un cadou neașteptat, o lumină în întuneric. Acum, cu recuperarea pe drumul cel bun, era gata să strălucească din nou. Și cu fiecare bătaie a inimii sale, își va aminti mereu că viața este cea mai mare comoară pe care o poate avea cineva. Pascali